În intervalul 17-25 februarie 2023 a avut loc la Rio de Janeiro faimosul și în același timp tradiționalul Carnaval de la Rio. Istoria carnavalului din Rio începe în jurul anilor 1600, când coloniștii portughezi din America de Sud obișnuiau să țină o petrecere fastuoasă înaintea intrării în postul Paștelui. Era mai degrabă un festin alimentar, având în vedere că odată început postul, carnea trebuia evitată. De altfel, se pare că însuși termenul carnaval provine din carnevale, care însemna fără carne, semnificând în sens larg detașarea de plăcerile trupești. Astfel, carnavalul era evenimentul ce anunța, de fapt, intrarea în post. Evenimentul, deși era laic, de fapt era pregătitor pentru una dintre cele mai importante sărbători creștine, Paștele. În anul 1641, carnavalul a marcat în colonia braziliană urcarea regelui Ioan al IV-lea pe tronul Portugaliei, la 1 decembrie 1640. De data aceasta, voioșia, petrecerile și dansurile au fost permise fără nicio reținere. Acesta este considerat adevăratul început al carnavalului de la Rio. În 1786 își fac apariția pentru prima dată carele alegorice în cinstea căsătoriei lui Ioan al VI-lea al Portugaliei cu Carlota Joaquina a Spaniei. Ultima mare schimbare a avut loc la sfârșitul secolului al XIX-lea, odată cu fenomenul de masă al dansului samba și al concursului școlilor de samba. Astăzi aceasta este partea dominantă a carnavalului. Regele Momo, monarhul jovial care simbolizează petrecerea plină de nebunie, în care aproape toate excesele sunt permise, este cel care a dat startul anul acesta. Schimbarea spre totul este permis nu avea cum să nu fie vizibilă, mai ales în anul acesta, 2023, de la o veche sărbătoare pregătitoare a Paștelui, la sceneta jalnică umilitoare a Fiului lui Dumnezeu de anul acesta. La un nivel nemai întâlnit până acum, carnavalul de la Rio a pus în scenă batjocorirea lui Isus. Într-o coregrafie agresivă, diavolii dansează în jurul lui Isus cel însângerat. Îl umilesc, îl lovesc cu furcile, îl târăsc pe străzile orașului, pur și simplu îl batjocoresc. Isus al lor, da, este un actor. Totuși, este o proiecție nefiltrată a acelui Isus care a murit pentru păcatele noastre. Blasfemie sau simplu act artistic? La o zi sau două după evenimentul artistic, Rio de Janeiro este inundat de un potop de ape tulburi. Dezastru, panică și pierderi pe toate liniile. La posturile de televiziune au fost numite inundații istorice. Nu puțini au făcut legătura cu coregrafia diabolică de la carnaval. Să fi fost o pedeapsă divină sau pur și simplu o întâmplare? Propoziția biblică "nu vă înșelați, Dumnezeu nu se lasă batjocorit, căci ceea ce seamănă omul, aceea va și secera", cum o înțelegi? Te invit să urmărești materialul Opinia Production Top 7 lucruri din Biblie despre batjocorirea lui Dumnezeu.